Scurtătură către sursă, e o poartă, nu chiar nulă, fără sincron. Ea clipește, se oprește sau pornește. De-o să plângi tu, n-o să afli și nu știi unde ajungi. Teleportat într-o lume unde nimeni nu îți spune cum să scapi și cum să afli cine este cel ce-l cauți. Zine-i venit în revers, deci chiar în void ești ca noi. Multe cercuri, chiar în circuri, care duc spre circuite. Fișuri sunt capcane și obiecte gen fantome. Chiar din fabrici, de la grafici, e un glitch, chiar în glitch. Te adâncești, vrei să muncești, dar eterul nu păcălești. Și la final, consecințe, lacul roșu, n-ai dorințe, cazi în el și nu poți să noți. Deci te neci, nu mai pleci. Scurtătură către sursă, dar o știi căci a fost pusă. Păpușarul controlează, jucătorul decedează. Tot ce spune, mulțumesc că ați jucat. Terminat.